Dacă aș fi poet, dacă aș fi pictor, dar sunt doar un om ce te iubește nespus de mult. De-aș fi poet, ți-aș scrie cerul plin de stele. De-aș fi pictor, ți-aș da răsăriturile mele. Dar sunt doar un om ce te iubește fără margini și cuvinte. Nici o vorbă, oricât de frumoasă, nu poate spune tot ce simte. Te-am întâlnit în lumea rece, unde inimile se ascund, de teamă să nu fie rănite în tăceri profund. Tu ai intrat tăcut ca lumina într-o catedrală veche, schimbând pentru totdeauna lumea mea, fără nicio pereche. Mirela mea, dragostea mea, tu ești lumina serii, ești liniștea din glasul nopții, forța blândă a tăcerii. Soția mea, iubirea mea, rămâi la bine și la greu, alături îmi vei fi mereu. Regina mea, comoara mea, sub cerul înstelat, ești tot ce am visat vreodată, ești de neuitat. Inima mea e doar a ta, oriunde, oricât de aproape. Ultima mea privire va fi tot pe ale tale pleoape. Nu mi-ai promis eternitatea, nici jurăminte grele, mi-ai dat ceva mai rar decât cuvintele acelea. Ai rămas și am înțeles iubirea adevărată, nu în cuvinte e arătată, ci-n pașii pe care-i facem unul spre altul prin viața toată. Sunt femei frumoase pe care lumea le uită iute, sunt femei admirate, dar repede trecute. Tu ești femeia pe care în suflet o voi ține până la ultima bătaie a inimii. Doar tu vei fi cu mine, chiar dacă timpul va lăsa fire albe pe la tâmple și anii vor desena pe chipul tău linii simple. Sper ca nimic să nu poată schimba vreodată felul în care mâna mea o va căuta pe a ta neîncetată. Sunt iubiri ce ar puternic ca o flacără în vânt, a mea nu arde așa, ci luminează fără cuvânt. Nu cere nimic, nu face zgomot, doar rămâne vie și luminează în nopți târzii spre veșnicie. Mirela mea, dragostea mea, te stric sub cerul greu, rămân cu tine până la capăt, sufletul meu, sufletul meu. Soția mea, iubirea mea, în orice zi și noapte vei fi în inima mea toate nopțile în șoapte. Regina mea, comoara mea, lumina vieții mele, te voi iubi cât vor mai arde pe cer stele. Inima mea e doar a ta, aceasta e menirea, iar răspunsul la fericire ești tu, doar tu, iubire. Și dacă cineva mă va întreba vreodată ce înseamnă fericire, nu-i voi răspunde în cuvinte, nu voi rosti nici o vorbă întreagă. Voi întoarce doar privirea spre tine, spre tot ce am. Mirela mea,
dragostea mea, Tu ești răspunsul, Tu ești fericirea mea.